Băieți și bine ați revenit la un nou episod. Astăzi facem din nou o reconstrucție, un team upgrade, cum vreți să spuneți. Suntem aici pe contul lui Kevin, care îi mulțumim foarte, foarte mult. Unul din conturile noastre preferate pentru acest tip de video. La el, la Rareș, la Georgian, cred că cam astea sunt conturile pe care le-am crescut aproape nu chiar de la zero, dar le-am crescut de mult timp încoace, tot facem clipuri pe ele. Avem și niște gemuri. Îmi pare rău că nu am putut să postez ieri, dar asta este, se mai întâmplă, mă cam încearcă o răceală, deci dacă am un pic vocea schimbată sau poate o să tușez, să știți de ce. Cam asta mai este echipa lui Kevin. După ultimul clip pe care l-am făcut pe contul lui, sincer nu mi-am amintesc exact care a fost situația. Mi-amintesc că luasem un Chevalier și cred că luasem un RB, dar nu mai țin minte ce RB, care erau de la UEFA Champions League și au upgrade și i-a vândut acum pe un oarecare profit. Dar v-am zis, nu mai țin minte exact cum s-a schimbat, însă putem de să adăugăm un jucător în echipă, fiindcă ieri l-a prins pe acest minunat Cafu de 105, un noroc incredibil pe o poziție în care, în primul rând, avea nevoie de upgrade și, în al doilea rând, e și o poziție scumpă de regulă, deci Cafu clar o să intre aici, o să fie nou fundaș dreapta al echipei și vedem că mai are niște jucători interesanți, dar nu suficient, să zic așa, de bun pentru a mai intra în echipă. Drogba, Kane, Salah, Witsel, dar pe care s-ar putea să-l folosim ca shards, ca puncte la eveniment. Vedem că are mai mulți jucători de la Team of the Season și probabil o să luăm un jucător de acolo, sincer, cam asta îmi propun. Și pe lângă asta are o gălăgie de Mascherano, deci vom putea da destule upgrade-uri. Are o grămadă, uitați-vă și voi câți Mascherano. Deci, da, eu zic că se anunță un clip foarte interesant, așa că dați acolo un like, fiindcă nici n-am mai făcut de ceva timp o reconstrucție.